Doamnă domnișoară și domnilor, bună ziua și bine ne revedem de data aceasta față către față, fără intermediul micului ecran, așa cum am făcut-o în ultimii ani prin intermediul emisiunii Credință și Tradiții Menționei. Dați-mi voie să vă propun ca desfășurătura în acestei întâlniri următorul parcurs. Mai întâi o să-i dau cuvântul domnului comandor al retragerii Aurelian Chirica, ce ne va vorbi despre ce sunt cipurile în general, ce sunt cipurile RFID și care sunt alte categorii de cipuri, utilizarea lor în diferite domenii, cum ar fi cartea de identitate, cardul de sănătate, cardul agricol, cardul bancar, cardul de acces. O scurtă prezentare a legislației în domeniu și demersuri care s-au făcut și eventualele rezultate ce s-au obținut, posibilități de diminuare a impactului cipurilor în viața curentă și alte sisteme prin care dictatura biometrică poate să lovească intimitatea și demnitatea persoanei umane, războiul neconvențional și tehnici de protecție individuală pentru vremurile noastre. După aceea, cu voia dumneavoastră și cu voia părintelui Mihai Balica, o să spun câteva cuvinte despre relația dintre creștinul ortodox și statul român în perspectiva aceasta a modificării constituționale care ne aduce, pe de o parte, ideea de regionalizare și o să discutăm la momentul respectiv câteva riscuri pe care ideea de regionalizare le implică și, pe de partea cealaltă, ne aduce prin planul discuției publice o inițiativă foarte bună a Mitropoliei Moldovei și Bucovinei de reluare, practic, a unei tradiții constituționale românești care a fost întreruptă în 1965 de către Constituția Republicii Socialiste România, și anume o tradiție constituțională în care Biserica Ortodoxă era recunoscută ca biserica dominantă a poporului român, ca biserica ce și-a adus o contribuție monumentală la civilizația și structura spirituală a acestui popor. Și o să discutăm câteva motive pentru care Dumnezeu ar trebui să primească, cum am spus în articolul acela, cetățenia română, adică ar trebui să fie trecut în Constituție, pentru că Dumnezeu nu este un grad de risc, ci este pentru acest popor și poate fi pentru acest popor un aliat foarte, foarte important. Ultima intervenție va fi a părintelui profesor Mihai Balica, și care ne va vorbi despre creștinismul de azi între libertate și dictatură dintr-o perspectivă teologică și bioetică, și vă rog să-mi dați voie să profit de această ocazie pentru a vă arăta o carte pe care părintele Mihai Balica împreună cu colonelul profesor Grigore Radoslavescu au scris-o și se numește Ortodoxia în contextul mondialismului ocult, abordare pastorală și bioetică. Deci, o carte de teologie bioetică și care ne arată care este locul în acest context mondialist al ortodoxiei noastre. Astăzi, în discursul despre creștinismul între libertate și dictatură, părintele ne va vorbi despre libertatea hristică și demnitatea teologică, despre libertatea persoanei și dictatura lumii, despre tehnologia biometrică, despre dileme civice, legislative, bioetice și încălcări ale drepturilor omului, despre abuzuri și atitudini dictatoriale, despre concluzii parțiale la această tematică și întrebări retorice și concluzii, precizări, soluții și perspective. Domnule comandant, vă rog să îmi dați voie să vă invit la microfon și vă ascultăm.